Salutare din Croația! Suntem în orașul Supetar, de pe insula Brač. E vis-a-vis de Split. Ne-am mutat în orășelul ăsta pentru 3 luni. În vlogul anterior am vorbit despre cum am ajuns aici, despre cazare, despre cum au fost pentru noi primele zile pe insulă. Și în vlogul ăsta vizităm orașul Supetar, vedem care e atmosfera pe insula Brač în afara sezonului turistic și de ce nu poate descoperiți o nouă destinație de vacanță pentru vara viitoare. Acum suntem pe una dintre plajele din oraș, sunt mai multe, o să vă arătăm și altele în vlogul ăsta. Majoritatea sunt cu pietre și apa e foarte, foarte limpede. Venim aici destul de des pentru că plaja asta e destul de aproape de cazarea noastră și e un loc bun în care să ne relaxăm, să facem un picnic sau să stăm la soare. Suntem deja de câteva săptămâni în oraș și ne-am acomodat destul de repede. Ne place orașul pentru că e mic, nu e aglomerat. Vă spuneam și în vlogul anterior, sunt doar vreo 4.000 de locuitori aici și ăsta e cel mai mare oraș de pe insulă. În general, oamenii aici se ocupă cu turismul. Sunt foarte multe unități de cazare și bănuiesc că sunt pline în sezonul turistic. Prețurile în plin sezon la cazare aș zice că sunt destul de mari, dar în extra sezon sunt foarte accesibile. Am vorbit în vlogul anterior despre cât plătim pentru cazarea noastră și cât ar fi costat aceeași cazare în plin sezon turistic. Un loc foarte fain de plimbare aici în Supetar e faleza asta pe malul mării, unde sunt și niște mici locuri de joacă sau parcuri pentru copii și vara probabil că sunt deschise multe terase sau cafenele și e fain așa că sunt pinii ăștia care țin umbră. Acum, dacă era la soare, nu era problemă, că era un pic mai cald. Da, acum căutăm soarele. Dar tot e fain peisajul. Fain că e verde și... Da, tot timpul e verde. Ești aproape de plajă și te poți plimba pe aici. Are vreo 2 km că faleza asta. Și sunt așa locuri de joacă, cum aici în stânga, pentru copii. Bănci la umbră și e destul de liniștit, că nu prea e foarte multă lume acum. Și dincolo ai peisajul care se vede spre Split, spre Alpii din Arici. Deci chiar e un loc fain să te plimbi pe aici. Vezi că mai ieșit de sub pinia, se deschide foarte larg peisajul și se vede toată coasta. Orașele care sunt la sud, dar la sud de Split. Acolo e feribotul în față care merge la Split. Da, asta e feribotul. E unul singur care traversează la Split și chiar acolo lângă feribot e centrul orașului unde o să mergem imediat. Da, că se vede și tur la bisericii. Da. Aleea pe care eram mai devreme se tot continuă, cum ziceam, până în centru. Și acum e o parte foarte liberă a orașului. E o zi de weekend și e destul de devreme. E mai multă populație pe aici seara. Da, și aici e locul unde probabil că vara e plin de iahturi, de bărci, da, și de oameni care stau la... standuri cu excursii. Da, și am vrut să zic că sunt tot felul de panouri de astea, sau cum să le zic, de informare, adică de... plăcuțe informative, pentru turiști, unde poți afla istoria localității și chiar a insulei. Și scrie și în croată și în engleză pe majoritatea. Și aici, pe plăcuța asta, îți arată care e centru istoric. Așa cu albastru e făcut centru istoric, unde poți să mergi să găsești plăcuțe din loc în loc, care îți explică importanța sau trecutul locului. Da, și e fain că, deși un orășel micuț, pun accent pe chestia asta cu turismul și nu lasă doar niște obiective, niște puncte principale și mai departe te descurci, da, afli dacă găsești de pe internet sau
Și e frumos că sunt clădirile care s-au păstrat așa de piatră. Chiar dacă am mai renovat unele dintre ele, nu au folosit culori foarte puternice, foarte intense. Stridente. Uite că e lume la terasă acolo. Da, mare parte dintre clădiri sunt din piatră, obloane din lemn și asta ne-a plăcut foarte mult. Adică nu ne gândeam că o să mai găsim arhitectură din asta tradițională și nu doar în centrul istoric. Aici e un semn cu numele orașului. Supetar vine de la Sfântul Petru, care e patronul spiritual al orașului. Cea mai mare parte dintre croați sunt catolici și am observat că au câte un patron spiritual, care e câte un sfânt și la fel se numește și biserica din oraș de cele mai multe ori. Da, de vezi că mai e ceva lume la terase. Dacă e vreme bună și e călduț, oamenii ies la cafea la terasă și e și weekend. Mai vin și de pe continent. Chiar că nu sunt foarte mulți turiști, tot timpul mai vezi câte un grup de 2, 3, 4 asiatici, ceva nemți, mai auzi vorbindu-se austrieci. Deci chiar și în extra sezon sunt turiști. Unii vin pentru a merge pe trasee pe aici pe insulă, ori cu bicicleta, ori pe jos, pentru drumeție. Biserica din Supetar e destul de veche, e de prin 1700. Înaintea ei, pe același loc, a fost o altă biserică, și mai veche, din 1600, doar că a ars în urma unui incendiu și atunci toate familiile din oraș au contribuit cu bani și a fost construită biserica de azi. Chiar aici, în colțul, într-unul dintre colțurile bisericii, am văzut un mozaic foarte vechi și n-am știut prima dată ce e cu el. Și abia după am aflat că e chiar un mozaic foarte vechi, e din secolul VI și a aparținut unei bazilici creștine a Sfântului Petru. Deci, pe același loc, cu și mai mult timp înainte, a fost o altă biserică. Tot aici, lângă biserica din Supetar, e și școala din Supetar și ea e destul de veche. A început să funcționeze prin 1800 și la început a fost o școală privată doar pentru băieți. Era condusă de preot, dar ulterior a devenit școală de stat, atât pentru fete cât și pentru băieți și la fel funcționează și azi. De multe ori când ne plimbam pe aici, vedeam cum ies copiii de la școală și sunt de multe naționalități și asta nu ne-am așteptat aici pe insulă să fie așa. Da. Am auzit și când ne mai plimbam pe acolo, prin jurul cazării, să zic, adică mergeam la cumpărături sau la plajă și vedeai că vorbesc în engleză, ei între ei, dar îți dai seama că sunt din diferite zone, că aveau un pic alt accent sau fizionomia era altfel, că unii aveau o fizionomie puțin de asiatici, alții de europeni din zona Europei Centrală și... Filipinezi am văzut foarte mulți. Da, da. Care sunt stabiliți aici, veniți să muncească. Am văzut de multe ori și la supermarket, dacă mergi, majoritatea oamenilor care lucrează acolo și la casă și la pus marfa sunt din alte țări. Nu mă aștept să fie așa mulți străini din zona Europei care s-au mutat aici, adică să auzi copii vorbind în engleză și
îi vezi pe teren de fotbal sau pe teren de basket că se joacă și vorbesc în engleză, strigă unii la alții în engleză. Da, și asta a fost foarte interesant să vedem. Ca în orice centru istoric de pe coasta Adriaticii, și aici sunt foarte multe străduțe din astea înguste, pietruite, pe care mergem zilnic la magazin, la plimbare, la cumpărături. Da, deci practic dacă vrei să mergi în zona de cumpărături sau spre piață, pe astfel de străduțe te plimbi. Și nu m-am gândit niciodată că o să stau mai mult timp într-un orășel din asta cu străduțe înguste. Da, e folosită piatră, sunt obloane, acum sunt destul de puține care sunt deschise, probabil că aici sunt cazări în mare parte. Da, în general sunt unități de cazare și nu toate oferă cazare în extrasezon. Mai sunt și mici grădini, aici în față e o casă Da, care sunt are oameni grădină. care au grădini. Chiar și pe la blocuri am văzut, sunt câteva clădiri mai mari unde, din ce ne-am dat noi seama, ar fi apartamente. Da, la blocuri înseamnă în 2 etaje maxim. Da, dar nu blocuri înalte. Orășelul e foarte, foarte liniștit. Dar exact asta am căutat. Mai găsesc mașini din astea foarte vechi, adică Da. mașini care, ăsta e un Renault, dar la nivel nu știu din ce an, dar e foarte vechi. Și încă sunt înmatriculate, încă le vezi mergând pe străzi, încă se merge pe ideea că dacă funcționează, de ce să nu o folosim. Și acum ieșim în zona portului de unde pleacă și feribotul. Deci, practic, de la biserică, dacă mergi pe străduțe, ajungi în port în 2-3 minute, printre casele alea vechi de piatră. Aici, clădirea asta din față, e centru de informare turistică, doar că intrarea e pe partea cealaltă. Dar acum noi vrem să vă arătăm o hartă unde este un traseu de lungă distanță, se numește Via Bratia. Și e un traseu de 140 de kilometri. Deci, practic, face aproape toată insula. Aici pe hartă e marcat cu albastru și se merge de-a lungul coastelor insulei, deci nu merge și prin centrul insulei, doar pe coastă merge. Și poți să ajungi în aproape toate localitățile care sunt pe coastă. Și e traseu de bicicletă în principal, adică pentru bicicletă e destinat ca să ajungi să faci traseul în câteva zile, că dacă mergi pe jos Da, te îți ia puțin mai lungești. mult și nu știu dacă găsești peste tot cazări. Dar cu bicicleta ai putea să faci traseul ăsta dacă mergi 20 km pe zi, într-o săptămână și mai repede. Da, și e foarte fain că e marcat și îți arată principalele puncte de oprire și principalele puncte de atracție. Da, am zis că o să facem și noi câteva sectoare din Da. traseu, dar pe jos. Da, am vrea să mergem pe anumite trasee, pe anumite porțiuni, pentru că, na, bănuiesc că e fain să te plimbi printre măslini, să vezi vegetația asta mediteraneană. Asta e fain că, deși e o destinație pentru plajă și mare, au și partea asta de turism activ. Da, da. Și se adresează cumva și la altfel de turiști. Da, și asta e chiar aici în port, unde mai sunt ceva iahturi și bărci. Uite, și acum văd că e și feribotul celălalt. Adică sunt Nu e feribot, e catamaran. catamaran, așa, Da. am să zic transport public, adică e varianta mai rapidă de a ajunge de la Split la Supetar. Face 20 de minute și biletul costă 10 euro, adică e dublu față de feribotul acela mare, doar că aici nu se poate merge decât ca și, cum să zic, pieton, Da, ca poți și să mergi, da, transportă doar persoane și biciclete. Da. fără mașini. Și dacă ai nevoie să treci cu mașina sau cu autocar, cu autobuz, trebuie să iei feribotul. Doar că, da, e mult mai rapid, dacă nu vrei să aștepți să faci 5 de minute, Da, dacă Mergi trebuie să cu- ajungi la aeroport, la Split sau te grăbești, da, e o variantă mai rapidă, dar puțin mai scumpă. da, și mai rar, adică intervalul la care circulă e mai de 2 ori pe zi, dacă nu mă înșel acum, cel puțin. Pe când celălalt e de vreo 6-7 ori pe zi. Imediat după port și după zona în care era mai devreme, e plaja Acapulco,
o altă plajă din oraș. Și aici venim destul de des, mai ales seara, pentru că e foarte faină priveliștea către orașele de pe continent și către Alpii din Arici. E mult mai frumoasă asta față de cealaltă la care am fost mai devreme. Apa e foarte limpede și... Probabil sunt șezlonguri, că uite, le stivuite da. acolo. Vara le întind pe aici. Da, și aici e un fel de terasă unde poți să-ți bar. cumperi chestii. Locurile astea de schimbat sunt pe toate plajele, am văzut. Și Sunt și dușuri de undeva obicei. și dușuri, Uite, da. chiar acolo e, că Da, uite. are și panou solar. Da, chiar acolo în spatele șezlongurilor sunt și dușurile. Astea le-am văzut pe toate plajele din oraș. Da. În multe zone sunt și WC-uri publice, adică ai văzut că ți arată indicator spre WC-ul. Aici nu știu dacă este, că n-am observat, dar în Posibil multe să fie locuri aici sunt. unde era terasa. Probabil, da. Și pe multe dintre plaje am văzut semnul de interzis cu câini. Dar au anumite secțiuni pe la capătul plajelor care sunt delimitate așa pentru câini. Dar nu e gard, dar scrie plajă pentru câini. Da. Adică plajă destinată câinilor. Da, exact. Și asta n-am mai văzut până acum, dar e o idee bună. Da, ca să nu deranjeze. Eviți să deranjezi, să faci mizerie, să... Da, și atunci unde e plaja pentru câini, știi că acolo e pentru câini. Aici în față este autogara și punctul de vânzare de bilete pentru feribot. Amândouă sunt în același loc. Și aici e punctul de unde se vând biletele pentru autogara, așa se numește Arriva, se numește compania de autobuze. Dar dacă e închis, cum e acum în weekend, se cumpără biletele de la Tonomat. de la automatul ăsta. Aparatul ăsta, da. Da, dar doar, se poate plăti doar cu cardul, din câte văd. Și ce am văzut că cam toate aplicațiile astea și automatul și aplicațiile online au informații în limba engleză, italiană și germană, pe lângă cea croată. Deci se vede că vin mulți turiști din zonele astea aici. Plaja asta Zlatni-Rat, care se vede în afiș, e la Bol, o localitate din sudul insulei. Și asta e cea mai populară de pe insulă. Da, de asta și fac reclamă, sau cum să zic, la biletele astea dus-întors, pentru că foarte multă lume care vine pe insulă merge la plaja respectivă și atunci sunt bilete dus-întors, adică dacă iei dus-întors e mai ieftin. Da, și poți să mergi de o zi la plajă să te întorci. Acum am ajuns în partea de sus a orașului. Ea e trecut acolo pe pancartele alea turistice, pe panourile alea cu centru istoric, doar că nu cred că foarte multă lume ajunge pe aici. Dacă vine să viziteze orașul doar așa scurt, de o oră, două, Aici, dar pare mai autentic, pare mai, nu știu, tradițional, adică se vede mai mult stilul de viață de acum câțiva ani și casele astea care, unele într-adevăr nu sunt renovate, dar chiar și așa îți arată cum era peisajul înainte să fie o zonă turistică. Și uite, dacă te uiți în dreapta, se vede superb înspre coastă. E frumos să stai la o casă de asta mai sus, că ai și peisaj. în zona asta au făcut ei ceva traseu tematic, pentru că o să vedeți că sunt niște plăcuțe informative numerotate. Uite aici scrie 1889 la Da. intrarea în casă. Și de astea ne-am mirat foarte tare să le găsim. Da, sunt multe. Acoperișurile de piatră. Cam cum am văzut la Ușguli în Georgia. Dacă ați văzut vlogurile noastre din Georgia, erau niște acoperișuri la turnurile din regiunea Svaneti care semănau cu astea, doar că era altfel de piatră. Aici e una dintre plăcuțele informative de care vă spuneam și e numerotată cu 4. Nu știu exact de unde începe traseul tematic, nu am găsit capătul, dar sunt tot felul de locuri din astea pe care le prezint așa ca monumente și unde înțelegi istoria orașului. Da, și aici ziceau că aduna apa de ploaie, numai că nu era, acum e renovat, probabil că nu arăta așa Da, pe vremea da. respectivă, ca ce din secolul
sfârșit de secol 20, parcă. E un fel de bazine. Noi am crezut prima dată că sunt fântâni, dar aici se acumula apa de ploaie. Da, și luau apa pentru a fi folosită în gospodării, fie pentru Spălat trufe, vase. la animale, adăpat animalele, pentru că zona asta, în perioada de secetă, e destul de... E o provocare destul de mare să găsești apă. Mai ales atunci, pe vremea respectivă, când nu era, cum să zic, atât de avansat sistemul de a transporta apă din alte zone și de a acumula apă. Și atunci folosea apă de ploaie foarte mult. Și era și un loc de socializare, că aici se întâlneau oamenii din localitate, adunau apă, mai schimbau o vorbă. Da, împărtășeau știrile din localitate, pentru că fiecare este în alte zone ale orașului și era și un mod de a socializa pe vremea respectivă. Da, deci din perioada romană e datat Supetarul, istoria Supetarului. Secolul 6, da, de când e și mozaicul ăla acolo lângă biserică. Asta ziceam, absolut tot e din piatră, inclusiv gardurile, inclusiv casele și acoperișurile. Da, în partea asta nu sunt trotuare, adică trotuar e doar acolo pe strada principală, care e aproape de plajă. În rest nu prea sunt trotuare și trebuie să mergi în paralel cu mașinile și să ai grijă că sunt drumuri foarte înguste, cum e acum cazul. Dar nu merg cu viteză foarte mare pe aici, nici ei că nu au cum să meargă și atunci e ok, adică te poți plimba. Bine, provocarea e atunci când se întâlnesc două mașini, că trebuie să da, sau trei, dacă vin din trei direcții diferite și că nu e cu sens unic, adică se poate merge din ambele direcții. E o nouă zi aici pe insula Braci și am pornit într-o plimbare spre un alt orășel de aici, de pe insulă, Sutivan se numește. Sunt cam 5 km până acolo. Așa, da. Și am pornit la pas, pentru că sunt tot felul de drumuri din astea care se suprapun cu trasee turistice marcate, trasee cicloturistice. Unele se suprapun pe șoseaua de mașină, dar în general te plimbi așa fain printre plantații de măslini. Cumva de asta ne-a și plăcut ideea de a sta aici o perioadă mai lungă, pentru că am văzut că sunt multe lucruri de făcut și sunt multe locuri în care putem să ajungem pe jos și atunci nu depindem de ceva transport în comun. Da, aici în orașul Sutivan este autobuz, adică se poate ajunge și cu autobuzul din Supetar, doar că fiind undeva la 4-5 km, am zis că oricum noi vrem să ne plimbăm, să ieșim și în afara orașului, pentru că în oraș dacă te plimbi jumătate de oră ai făcut cam tot orășelul și atunci când vrem să ieșim mai mergem și în împrejurim și mai bine admirăm și peisajul și azi chiar o zi foarte frumoasă, senină, nu e atât de cald, dar e foarte bine, adică sunt undeva la 15-16 grade, pentru perioada asta chiar e bine. Așa arată plantațiile de măsline aici pe insulă și am văzut că îi taie destul de mult, adică vor să-i mențină așa pitici. Sunt mulți care au plantații și au și ceva ulei de măsline brevetat. Și cam pe la fiecare casă găsești un panou, o tabliță pe care scrie ulei de măsline extra virgin de vânzare.
cam 15 euro litru. Da. Așa, din loc în loc mai sunt săgeți de genul ăsta. Pe un cerc albastru e o săgeată galbenă, galben-verzuie. Și indică direcția de mers pentru traseu de biciclete. Uneori sunt și pe ziduri sau uneori și pe asfalt sau pe pietre, depinde din ce e drumul. Și ce am observat foarte mult pe insulă sunt genul ăsta de bormane, de pietre sau cum să le zic, dar sunt foarte multe și foarte dese, inclusiv prin plantații de măslini. Cred că ei le adună, adică sunt pietre din astea care sunt așa pe teren, pe suprafața unde au ei plantații și le adună într-un loc probabil și le folosesc din când în când să construiască garduri sau diferite adăposturi, cum e aici din fața noastră. Pentru că ei folosesc foarte mult piatră la construcție și multe garduri sunt exact cum se vede aici în fața noastră, numai că sunt și mai înalte. Unele au și 1 metru înălțime. Și pun pietre, unele peste altele, până ajung la 1 metru. Uneori mai cimentează. Uite, de exemplu, acolo în față e cimentat. Așa să zic, asta e mic, înălțimea de care așa până la genunchi ajunge, dar sunt unele care au 1 metru înălțime. Și probabil că pietrele astea le adună sau le grupează într-un loc ca să fie mai ușor de transportat și să poată folosi suprafața pentru diferite plantații. În general, măsline și rodii, cât am văzut. Am ajuns la Sutivan și aici, cel puțin la intrarea în orășel, sunt multe unități de cazare, chiar aici pe malul mării, care arată foarte bine. Nu știu dacă sunt închise acum, dar sunt pensiuni din astea de 4-5 stele. Suntem în centrul istoric. Momentan doar noi și pisicile. Odată pentru că nu sunt turiști și pentru că nu prea ies ei duminica. Astăzi e o zi de duminică și ei nu prea ies, din ce am observat noi până acum. Ori merg în Split, poate la cumpărături, la relaxare, sau stau în casă. Încă n-am elucidat misterul. Bine, orășelul ăsta, Sutivan, e foarte mic. E unul dintre cele mai mici din Croația. Are doar 800 de locuitori, undeva în jur de 800. Dar pe lângă asta e foarte vechi. Citeam că unele clădiri de aici din oraș sunt de pe vremea lui Dioclețian, împăratul roman care în secolul III și-a construit în Split un palat cât jumătate din centrul istoric al orașului de astăzi. Palatul și l-a construit cu calcar alb de aici, de pe insulă, și cât timp se construia palatul peste apă, oamenii care au contribuit la construcția aia imensă au stat aici, în Sutivan. E un pic cam friguț când nu stai la soare. Așa orașul arată bine. Adică e bisericuța asta chiar în centru, care e mai frumoasă puțin decât cea din Supetar, dar posibil să nu fie la fel de veche. Așa, ce să zic, nu-mi place când e foarte aglomerat, când e sezon turistic, dar parcă nu e nici așa fain să fie pustiu, știi? Da, numai... Așa, să fie un pic la mijloc. E o chestie că probabil că multe dintre clădirile astea nu sunt locuite permanent. Păi sigur. Și atunci... Dacă sunt 800 de locuitori, în jur de 800 și sunt atâtea clădiri... Uite cum se vede și aici acoperiș de piatră. În scări, așa. Da, cum sunt și la Supetar. Da, sunt și aici clădiri mai vechi care sunt renovate, unele care nu sunt renovate. Da? Așa, dacă vrei să vizitezi orașul, să vezi foarte bine pereții și zidurile și toate astea, e mai fain așa, că nu-i nimeni. Asta că da. observi multe detalii. Da,
Da, și nu te deranjează nimeni, poți să te uiți pe unde vrei. Da, adică în sezon, dacă e foarte înghesuială pe aici, pe străduțele astea, e greu să admiri detaliile, dar într-adevăr, așa, uneori ai senzația că parcă e pustiu. Uite, și asta e o unitate de cazare. Da, da. Vezi, asta e avantajul când clădirile sunt de piatră. Dacă Parcă nu au și nevoie. dacă nu sunt foarte întreținute, nu arată rău. Da, și nu am nevoie de atâta renovare pe exterior ca să arate bine, mai ales în peisajul ăsta cu multă piatră. Parcă arată ciudat alea cu termopane pe aici. Da, da. Dacă încă sunt multe din astea obloane care sunt de lemn, cum e aici, și uși de lemn. Uite că aici se renovează. Chiar în centru. Aoleu, sper că putem ieși pe aici. Dacă nu ne întoarcem. Păi sper că nu. Nu, uite că putem pe aici. În lateral. Da, aici e centrul vechi ăla și se renovează. Aici, în zona din centrul orașului, este un panou din ăsta informativ, sau cum să zic, unde sunt diferite tipuri de rocă și o bandă unde scrie cum se numește fiecare tip de rocă, perioada geologică din care datează și arată diferite animale preistorice, de exemplu aici dinozaur sau mamut. Și roca asta cred că se găsește aici în zonă. Da, uite, vezi că scrie zona Sutivan. Geologia în zona Sutivan. E foarte interesant că poți să vezi roca asta în timp ce te plimbi pe aici pe trasee sau prin diferite cariere de piatră pe care le au ei aici pe insulă și să-ți dai seama de când datează roca. Da, e fain. E fain că vezi chestia asta și te ajută să înțelegi anumite lucruri dacă ești curios de geologie și de ce arată așa anumite peisaje de pe insulă. Mi-am văzut foarte mult din ăsta. Calcar numilitic. Da, și din ăsta am văzut mult. Da, În care mai vezi așa scoici încrustate. da, scoică din aia tip melc. Gata, ne întoarcem înapoi spre Supetar. Mergem acasă. Asta a fost excursia. Da, și să ne întoarcem pe același drum, chiar dacă mai sunt ceva variante, dar alea înseamnă un pic de ocol și după aceea se face noapte deja cam într-o oră jumătate, adică seara, nu chiar noapte și... Înghețat nostru. Da, la umbră e destul de răcoare, că dacă la soare poți să stai și în tricou la 16-17 grade, dar la umbră după ora 2:30 deja se simte că... E un pic așa o umiditate și atunci de aia așa răcoare. Da, și acum ce să zicem, Sutivan e un orășel drăguț, adică ne-a plăcut, dar nu mai mult decât Supetar. Da, momentan Supetar e orașul nostru preferat. Da, și nu pentru că stăm acolo neapărat, dar sunt mai multe lucruri care contribuie la părerea asta, adică și modul în care e dispus și modul în care arată partea aia veche împreună cu zona de plaje și un pic mai animat, fiind și mai mare. Da, are 4.000 de locuitori. Acolo vine și feribotul constant și atunci e un pic mai așa mai viu, chiar dacă e extra sezon și nu Da, sunt cam turiști de prea fiecare mulți. dată când am trecut pe acolo prin centru, erau oameni care stăteau la pescuit, care stăteau la cafea la terase, copii care se jucau în curtea școlii, chiar acolo în centru. Și cumva e așa un oraș locuit permanent, mult mai animat și drăguț așa poziționat, că ai și multe locuri în care să te plimbi, ai zona aia cu supermarketuri de care v-am vorbit în vlogul anterior și unde poți să-ți cumperi tot ce ai nevoie. Din punctul ăsta de vedere, de asta e orașul nostru preferat. Adevărul e că ne place foarte mult unde am venit sau unde am ajuns, ca să zic așa. Avem și condițiile foarte bune la cazare, plus numeroase variante de unde să ne facem cumpărăturile. Adică faptul că suntem pe o insulă nu înseamnă că trebuie neapărat să mergem la Split ca să ne facem cumpărături și să ne
aprovizionăm cu alimente sau cu din astea produse casnice. Și împreună cu peisajul se dovedește a fi o alegere foarte bună. Chiar dacă uneori e mai răcoare, adică sunt zile în care se simte că e iarnă, să zic. Majoritatea zilelor e senin perfect. Pădurea e verde pentru că sunt mulți pini. Peisajul nu se schimbă așa drastic. Mai sunt zile în care e norat. Spre exemplu, au fost câteva zile, chiar atunci, aproape de perioada aia în care am ajuns, când a nins pe munți, în Alpii din Arici. Și era foarte fain să fim pe plajă și să vedem munții aia înzăpeziți vis-a-vis. Da, atunci a fost destul de rece. Se simțea și ca undeva la 2-3 grade, pentru că bătea foarte tare vântul. A fost un fel de ciclon, am înțeles, în zona Mediteranei și vântul făcea să se resimtă undeva la 2-3 grade temperatura și în depărtare pe munți era un strat mic de zăpadă, dar peisajul era spectaculos. Da, a fost foarte fain. Deci eu n-am mai văzut așa. Eram la soare pe plajă, că încă poți să stai pe plajă la soare, chiar dacă nu faci baie, e fain să stai pe plajă. Și mă uitam la munții ăia înzăpeziți și eu eram pe malul mării cu apa limpede, nu erau valuri. A fost așa foarte interesant să stai să privești. Da, asta e singurul minus, să zic, că ziua e scurtă, adică nu sunt foarte multe ore de lumină ca să poți să faci neapărat trasee lungi. Și atunci, dacă mergem pe coastă, adică pe continent, nu o să avem variante de a face trasee decât dacă noptăm undeva, la vreo cabană sau la vreo altă cazare. Dar o să vedem mai departe cum ne organizăm. O să încheiem aici vlogul. Mulțumim că ne-ați urmărit până la final. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor.